dacă era atent și doctorul și doamna comisar și doamna procuroare în interpretarea și povestirea mea și circumstanțele, că nu eu postam alea pe grup și accidental mi-am închis contul de Facebook. Alții care și-au închis voind contul de Facebook în 2017-2018 și când au fost ei, de le s-a închis contul de Facebook. Dar și la când am fost filmat, pe lângă că am zis stâmpenii că eu le postam, reacționam la acele clipuri în pana mea, dar nu le-am postat eu pe grup. Nici nu trebuia să treacă de camera preliminară dacă îmi știa diagnosticul de la psihiatrie, dar nu avea de unde să știe, doamnele, și asta e. Chiar s-au purtat frumos cu mine și le respect, dar mi-au interpretat un dosar în care sunt eu cel mai mare rău și țapi spășitor. Pe o parte e ceva de neimaginat, de neiertat, că am și zis acolo pe lângă tâmpenii care le ziceam sub presiune să mă lăsați în pace, că nu eu am postat și distribuitarea pe grupuri și pot să demonstrez asta. La poligraf, la ce am arătat avocatului meu plătit, care nu a spus și a luat în considerare asta pe 10 septembrie 2024, că l-am plătit degeaba și a vrut decât banii, nu să mă apere, că dacă povestea și după dovezile care le-am arătat, că am ieșit în 2019-2020 și cine posta alea pe grup, și eu eram achitat. Acum e greu și ei vor să lasă așa treaba. Dar eu sufăr, familia mea, prietenii mei, colegii de muncă, că îi fac și pe ei să sufere plângându-mă cu frustrările mele și ghinionul ale meu. Noaptea mă gândesc, vorbesc în somn, băi, de ce eu? De ce eu? Dacă eu i-am explicat și în clipul ăla când vorbeam tâmpenii că ziceam că e ceva, wow, mamă, ce se postează pe grup, vedeau naiba cam ceva la cap, că bă, frate, că na, și că nu eu le-am pus pe grup, le punea cineva și acolo ne reacționăm toți, uite, wow, și astea. Nici nu trebuia să treacă de camera preliminară, dacă să ținea cont de diagnosticul meu și de ce tâmpenii ziceam, nu să interpreteze decât jumătate de adevăr. Că asta e și în România și nu e ca în alte țări să fie opinia publică. Să interpretezi doar jumătate de adevăr, să fii tu cel incriminat și să le fie mai ușor la procuror să-ți facă un dosar penal cât mai sucos. Ei nu țin cont de tot adevărul și exagerează și în declarații și în articolele aplicate, să te înfunde mai mult pe tine. Când am vorbit eu de minori, să caut filme cu minori pe telefon, să cer la minori clipuri și poze cu minori sau să caut stickere animate cu minori. Nu știu ce au zis ei în telefon cu stenograme, dar n-am vorbit așa ceva eu. Și asta, fii atent, că fapta s-a întâmplat în 2018. Ei mi-a ascultat telefonul în 2023-2024, când eu mă plângeam că e făcut dosarul de bugetar, de metrou, că tot la fel îmi ziceam frustrările și nedreptatea, că de ce unii angajați iau o grămadă de bani și nu muncesc. Da, asta vorbeam eu la telefon, din cauza asta credeam că am dosar penal, nici de cum de ce au exagerat ei din pix acolo. Și asta se poate vedea și confirma, să mă pună la poligraf, că eu nu pot să trăiesc cu gândul ăsta și mi-am recunoscut fapta, să fiu lăsat în pace, că nu mai puteam. Toată lumea mă credea vinovat, da, mă sunt vinovat, na, bravo, dar uite că n-a fost bine. Și mi-am recunoscut fapta și în fața lor și ele vedeau că e decât jumătate de adevăr, dar au preferat să mă incrimineze decât pe mine, că le e mai ușor. Asta și la doctor la fel. El nu știa că ești raportat de Facebook, pentru materiale care au fost în 2018 și sunt virale și acum pe net, poate, în posesia 10.000 de oameni. Nu e 1-2 oameni, hai să-i luăm, că uite, ei au pus astea
pe net, au dat startul la astea pe net. Mie nu-mi place că mă iei pe mine din sute de mii de oameni și nici eu nu le-am pus pe grupul ăla sau pe net și la stickerele alea nu sunt create de mine și distribuite de mine. De ce le-a plăcut să-și bată joc așa de mine, să am conflicte cu oameni, chiar la altercații, certuri, până la bătaie? Că nu credea că aveți dicotul pentru animații și credea că am vorbit prostii de metrou sau altele. Nici n-are cum să fac așa ceva. E urât. E urât și vreau să se facă dreptate. Eu am pus speranța în multă lume când m-am ajutat acum 3 ani. Am încercat să dau de influenceri, youtuberi, tiktokeri, de posturi de televiziune. Nimic. De 3 ani. Că m-am străduit în ăștia 3 ani să dau de cineva. Am primit blocuri, respingere și promisiuni care nu s-au îndeplinit. Amăgeală, știți? Nu m-a ajutat nimeni și pe infractori să duc la ei la DNA și le face pe cardă că sunt nevinovați, dar i-au furat 30 de ani. Așa de dobitoc și limitat e omul. Să strige la DNA de nu mai dau nume, că îi știți. Și ei știau că sunt vinovați aia și tot îi susțineau la DNA și făceau grevă pentru ei. Dar pentru mine, că tot să dau bun și că ajută amărât sau că uite, bă, cine sunt eu sunt curat, eu... Nu. Majoritatea oamenilor sunt falși și au o părere prea bună despre ei. Cum și Adrian Nicolescu. Sunt un om de bună credință, zice de Bogdan Preștir și oameni virali. A zis și de Adelin Prețișor că nu se bagă el cu Dorian Popa. Bă, nici nu trebuia să-l pronunți, frate, în clip dacă era. L-ai pronunțat și tu ca trend să-ți crească vizualizările la clip. Nu ești un om de bună credință, faci rău la oameni cu limbajul tău, ai o părere prea bună despre tine și ești cam pe scurc așa, că zici că ajuți oameni, că spui povești la oameni. Eu am pus un clip pe TikTok cu tine când zici că ăla, povești cu Nicolaescu, nu știu ce, și te-am și etichetat. Nu ai vrut să mă ajuți. Am zis că nu ved de pe TikTok. Și am dat mesaj pe WhatsApp la numărul ăla. Doar sinuri, de alea cu albaștru, deci vedea cineva mesajele, poate nu vedea el, Adrian Nicolescu, și la Dorian Popa sau la alții, dar vedea cineva. Bă, și nici în ajutor, mă, doar sin. Și la Șerban Trumbiciașu a zis, îmi pare, eu nu pot să te ajut. Da, dar tu ai apărut la televizor, domnul Șerban Trumbiciașu. Puteai să mă pui în legătură cu cineva. Oamenii când te văd la necaz, că ai un cancer sau o problemă de asta, de disper, de vine să îți pui capăt vieții naiba, nu te ajută. Nu te ajută doar dacă ești televizat. Că am văzut că ajută ei cazuri care s-au prezentat la televizor, care sunt cunoscute. De cum l-a ajutat acum pe toată lumea pe Adelin. Și copiii amărâți mor de foame și stau în frig. Sau în situații ca mine, sau în situații mai grave, deci sunt plecați până afară și n-au bani să vină. Sunteți foarte scruci cei care trăiți din vizualizări și imagine. Nu vă pasă de alții, doar mimați că vă pasă. Jucați un teatru politic. Sunteți mai rău ca politicieni din guvern. Și a trebuit să vă vedeți lungul nasului, că aveți o părere prea bună despre voi și scuze și contraargumente la orice. Când vă bate cineva obrazul, imediat veniți cu un contraargument. Chiar dacă nu e adevărat și ar trebui să vă băgați castruțul în pământ. E foarte rușinos că voi vă dați ființi că ajutați, vă bateți cu pumnul în piept că ajutați. Nu ajutați pe nimeni fără să câștigați ceva. Știu că am încercat eu în mod disperat să fiu ajutat de persoane ca voi și am fost respins. Să vă fie rușine, să jucați teatru.
Și oamenii cred de tatăl vostru. Adică păcăliți oamenii care vă urmăresc. Dar vouă nu vă e rușine. Că v-ați învățat cu asta. Cu prefăcătoria, cu teatru. Sper că nu o să mai ținem mult asta. Sau să vă schimbați voi. Chiar să vă țineți de cuvânt. Cum faceți treaba asta. Cum e la Fierarul. Fierarul să știi că se ține de cuvânt și e un țigan șmecher și e așa. Care e transparent. Față de cei care am menționat anterior, e omul de nota 20.